Într-un viitor apropiat avansat, o cunoaștem pe Catherine, un cyborg care lucrează pentru corporația Harbinger. Ea lucrează în fabrică când primește brusc un mesaj în minte. Este vorba de imagini cu robotul cunoscut sub numele de SAR, care are o anomalie la centrul de antrenament Harbinger One. Ei raportează acest lucru șefului său, explicându-i că a avut loc un număr de reprogramări, 1.500.000 în mai puțin de o zi, ceea ce este fără precedent. Șeful o felicită. Ne deplasăm apoi la o bază militară unde capitanul Damien Bugs îi cere un raport uneia dintre oamenii săi, Drifter. Acesta îl informează că li s-a ordonat să participe la un exercițiu și că situația de acolo este destul de gravă. Bugs nu are de ales decât să se supună, dar înainte de a pleca este informat că Mills i-a fost repartizat ca tehnician. Ea îl urmează pe Bugs afară pentru a se prezenta și a explica că pe terenul unde se vor antrena există un echipament pe care ea îl va observa, deoarece este de la Harbinger. Bugs o întrerupe și spune să țină pasul sau va rămâne în urmă, apoi mai cere să oprească scannerul de ochi pentru că nu vrea să fie scanat, dar Mills îi spune că nu se va opri. Odată ajuns la bordul avionului, Mills se întâlnește cu întreaga unitate Bugs. Avionul decolează, iar echipajul se menține ocupat în timpul călătoriei. Unii dorm sau fac rebusuri, Mills ajunge să-i cunoască scanându-i, dar și ascultându-le glumele. Este clar că sunt prieteni foarte apropiați. De asemenea, ea descoperă că Bugs a ucis 18 oameni și că Robinson are implanturi tehnologice în ochi. Robinson își îndreaptă pușca spre ea și spune că o vede, iar Mills se apleacă ușor și dezarmează arma doar uitându-se la ea. Ea sublinează că poate trage și de la distanță, în timp ce el verifică camera. Pe măsură ce se apropie de locație, Bugs dă instrucțiuni de bază unității și le reamintește că muniția este activă și că vor fi monitorizați. Mills descoperă că nu mai poate accesa rețeaua globală și este nevoită să treacă la cea locală. Robinson îi spune lui Bugs că cele pe care le are ea sunt instrumente, precum cele pe care le are el la ochi, dar Bugs îi spune că ale lui nu sunt conectate la creier. Avionul aterizează în fața unei structuri vechi, ușa se deschide când computerul de blocare recunoaște pe Bugs. De asemenea, computerul aprinde luminile și repetă un mesaj de bun venit, dar când Bugs intră, își dă seama că nu este nimeni în jur. Avionul pleacă și echipa se plimbă prin instalație, glumind între ei până când ieși și se trezesc într-o pădure. Bugs îi ordonă lui Cat Bill să trimită o dronă, apoi le reamintește tuturor că nu trebuie să lase garda jos, doar pentru că este vorba de un antrenament. Odată ce drona este pregătită, îi pornesc la drum, împrăștindu-se, Mills urmându-i după ce văd o dronă neidentificată în copaci. Nu le ia mult timp până să găsească locația, așa că se deplasează pentru a lua poziții, Drifter urmând-o pe Mills și cerându-i să-l ajute cu șeful său. Conversația lor este întreruptă când 3 drone de supraveghere ciudate sosesc și se ulbează la ei. Drifter se pregătește să le țintească, dar Mills îl oprește, pare să încerce să le acceseze. Țintele lor de antrenament își fac în sfârșit apariția, sunt roboți foarte rudimentari. Bugs întocmește un plan de atac și fiecare se deplasează la pozițiile atribuite. Mills îl urmează din nou pe Drifter după ce se mai uită odată la drona specială. După o numărătoare inversă, îi atacă folosind gloanțe, rachete și explozibili, o joacă de copii pentru soldați experimentați ca ei. Dronele ciudate observă și înregistrează tacticile lor, iar Miles decide să urmeze una mai departe în pădure, unde găsesc o unitate mai avansată un SAR. Nu este surprinsă să-l vadă, dar este șocată când se întoarce și vede că are sânge pe cap. Faptul că nu-l poate accesa o bulversează. Cu toate acestea reușește să vadă și să descarce câteva înregistrări de pe robot, care conțin imagini cu acesta împușcând oameni față în față. Închide ochii încercând să proceseze toate acestea, iar când îi deschide din nou, unitatea SAR a dispărut. În acel moment sosește un mesaj de la capitanul lor: ziua s-a încheiat, au făcut o treabă bună, este timpul să se așeze în tabără. Între timp Loftus, care a rămas să vegheze, este abordat de una dintre drone. Acesta îi spune să plece și el o face, dar apoi aude un zgomot. Când se uită în sus cu lumina armei sale, îl vede pe SAR alergând după el. Loftus începe să tragă în el, dar deodată ne întoarcem în tabără, unde Mills se trezește și aude pe toți întrebându-se ce sunt acele zgomote neașteptate de focuri de armă. Goodwin îi spune lui Bugs că l-a văzut pe Loftus acolo sus, dar o secundă mai târziu dispăruse, așa că echipa începe să caute în pădure pentru a-l găsi. Este deja dimineața celei de-a doua zile când găsesc primul indiciu, sânge pe iarbă. De acolo sunt necesari doar câțiva pași pentru a găsi cadavrul lui Loftus, aruncat împotriva unui copac. Le spune că se află în zona țintelor lor de ieri, când o dronă sosește pentru a observa, dar rămâne acolo doar o secundă înainte de a pleca, chiar înainte ca Hackett să fie împușcat și ucis. Bugs le ordonă să se miște și ei o fac, ascunzându-se în spatele copacilor, în timp ce un grup de roboți apare în locul în care unitatea luase poziție, o zi înainte, ceea ce Bugs observă. El și Drifter iau câteva grenade fumigene și le aruncă pentru a acoperi zona cu ceață. Roboții și soldații încep să tragă unii în alții în timp ce unitatea continuă să înainteze. Bugs reușește în cele din urmă să se apropie de roboți, dar aceștia se îndepărtează în mod ciudat și dispar când îl văd.
Între timp, Cadbill, care s-a separat de echipa sa în timpul evadării, încearcă în zadar să-i contacteze. O pereche de drone se apropie pentru a-l observa înainte de a zbura, dar un SAR îl ucide mai târziu pe Cadbill. Întorcându-se la echipă, Drifter îl întreabă pe Bugs ce a văzut. Acesta explică faptul că roboții pe care i-a întâlnit sunt mai avansați decât cei de ieri, blindajul lor este incredibil de puternic, deoarece au reușit să primească o lovitură de la el fără a suferi nicio avarie. Mills spune că deși poate vedea, nu-i poate opri. Există o eroare de programare și analizează posibilitățile. Robinson revine apoi, îl caută pe Cadbill, dar i-a găsit doar casca. Mills confirmă că drumul înainte pare liber și că toate semnele sunt în spatele lor. Ei decid să se întoarcă la punctul de coborâre și să aștepte transportul care îi va prelua. Bugs o va însoți pe Mills până la ușă, deoarece este singura care o poate deschide, în timp ce ceilalți le vor acoperi spatele. Drumul este liber, așa că ajung la ușă fără probleme. Nu au timp să facă planuri, roboții apar și încep să tragă, așa că soldații intră în acțiune. Mills observă și așa că aleargă și li se alătură, roboții încetează să mai tragă când o văd. Ea încearcă să-i dezactiveze, dar nu reușește, așa că SAR se poziționează pentru a-l deschide pe Drifter. Mills încă încearcă să dezactiveze unitățile, așa că le spune soldaților să nu tragă, dar cum nu obține niciun rezultat, Bugs îl împușcă pe ofițer înainte ca SAR să-l poată ucide pentru a-l salva de la tortură. Mills plânge pentru pierderea prietenului ei, Bugs o apucă și o trage după el în timp ce în sfârșit intră din nou în unitate. Ea este sigură că l-ar fi putut salva pe Drifter, pentru că ea a fost cea care a creat acești roboți. Acest lucru nu are niciun sens, așa că soldații o amenință cu armele și cer o explicație. Mills spune că nu știe de ce sunt acolo, pușcași și marini vin acolo să se antreneze, dar ea știe doar că au fost solicitați. Ea este cea care a scris programul și a proiectat prototipurile, dar codurile sunt mai avansate decât și-ar fi putut imagina. Ea crede că dacă le-ar putea deșifra, le-ar putea controla, dar Bugs spune că este prea târziu pentru asta. Când este întrebat ce sunt mai exact, Mills răspunde că sunt înlocuitorii lor, mașini care au locul soldaților umani, astfel încât să nu se mai piardă vieți. Ei învață și se perfecționează, la fel ca oamenii. Ușa principală este deschisă încet de roboți, așa că trebuie să găsească o poziție defensivă mai bună. Mills deschide ușa către zona personală și aprinde luminile, dar ceea ce găsesc înăuntru este îngrijorător. O întreagă unitate de modele SAR. Bugs îi spune lui Mills să nu le aprindă, apoi cere să deschidă o nouă ușă. Aici găsesc cadavrele tuturor angajaților din unitate. Cu toții reușesc să iasă afară, unde găsesc multe clădiri abandonate și echipamente de antrenament, precum și mai multe cadavre. În timp ce soldații observă ruinele, Mills se duce într-un tunel și au grenade EMP de la unul dintre roboții căzuți. Mai târziu, în timp ce oamenii împar muniția și au poziții pentru un asediu, Mills urmărește imagini cu moartea cu echipierilor săi, ceea ce o face să plângă, dar și să fie mai hotărâtă să folosească grenada. În timp ce toată lumea așteaptă roboții, Bugs o verifică pe Mills și descoperă grenada. Mills îi spune că aceasta ar trebui să fie capabilă să dezactiveze tarul, dar raza sa de acțiune este scurtă, așa că vor avea nevoie de un detonator. Lovirea liderului SAR ar trebui să oprească și toate celelalte unități. De asemenea, explică faptul că motivul pentru care nu au fost uciși încă este că roboții au împins acolo intenționat pentru a se antrena mai mult și că doar EMP-ul îi poate opri. Bugs atrage atenția că explozia ar putea să o ucidă și pe ea, sau cel puțin să o șteargă din viață, dar Mills crede că aceasta este singura opțiune. Își petrec toată noaptea așteptând și abia dimineața sosesc în sfârșit roboții. Robinson este însărcinat să-i atragă înăuntru ca trăgător de elită, iar Goodwin trebuie să stea ascuns pentru că el are detonatoarele. Când unitățile intră în oraș, Robinson și Burks încep un schimb de focuri cu ele, în timp ce Mills scanează zona pentru a-i spune lui Goodwin când se detonează bombele pe care le-au ascuns, reușind să-i facă pe robot să piardă destul de multe unități. Mills continuă să-i ghideze pe Robinson și Burks în siguranță prin oraș, avertizându-i de atacurile care se apropie, dar când Goodwin activează o altă bombă, dronele îl găsesc, așa că trebuie să-și părăsească postul desemnat. Robinson îl acoperă pe Burks, în timp ce acesta aleargă să-l ajute pe Goodwin, care este urmărit de un SAR. Acesta reușește să-l prindă și să-l ducă departe, Robinson murind acoperindu-le spatele. După ce ajung într-un loc sigur, Goodwin spune că a pierdut detonatorul pe drum, așa că Bugs fuge sub focul inamic pentru a recupera și o găsește pe Mills deja acolo, ridicându-l în timp ce roboții se apropie. Bugs îi spune să fugă pentru a nu fi lovită și ea de EMP, dar ea refuză. SAR o pune pe Mills să fie împușcată de una dintre unitățile mai mici, dar Bugs o prinde în timp ce ea cade, oferindu-i ocazie să activeze grenade EMP. Robotul se conectează la ea și descoperă informații în creierul ei înainte de a se dezactiva definitiv. Filmul se încheie cu sosirea unui vehicul de transport care îi preia pe Bugs, Goodwin și Mills și ia de acolo. În timp ce soldații urcă în avion, Mills își deschide ochii, arătându-ne că protocolul misiunii SAR a preluat controlul. Dacă acest video v-a plăcut, lăsați un like și abonați-vă. Mulțumesc pentru vizionare, arrivederci!